un episod de data aceasta voi filma tot minunătul joc care a revenit, care a intrat pe canal. Măcar să văd secundele. Dar mă deranjează. Închide-te! Nu se putea mai rău. În episodul precedent dăduse cu capul de pat și mă abțineam să-mi dau în telefonul ăsta. Și cred că s-a auzit și în filmare. Sper să nu. Sper să fie episodul precedent, adică să-l pun pe cel de 5 și să fac unul de 3 minute. Doamne ferește! Îmi place jocurile de gen acesta, deoarece împodobite de fiecare sărbătoare. Cum să spun. Îți scriu un om care dă din cap în sus și în jos. Vreau să vă spuneți în comentarii ce v-a adus moșul. Nu? Ce v-a adus? Vă mai spun încă o dată de canalul fratelui meu. Este Barbarii 3. Da, să cu Barbarii 2, 1. Adică B-ul este mare și eu cu S-ul cu și I2 sau cu încerc repede. Și să găsiți unul de cristal și primul este de aur, nu de aur, de argint sau diamant, cred. 3 minute deja. Tot se poate chestia asta. Toți mă zi pe codelele astea, dar nu știu cum. Aia era să poată. În fine, ciudat. Dar mai cam atât. Mulțumesc, fiindcă nu vreau să fac episoade de 5, de 8, de astea. Păi aici voi încheia episodul. Ne vedem data viitoare cu colăsuci. Pa, pa!